Cum au adormit copiii. Dacă vreți să știți de ce au adormit așa, cu geci, dezbrăcate, de fapt îmbrăcate, înfofolite în spate acolo, stați până la final că am făcut un vlog cu ceea ce am făcut noi în cele 2 zile pe care le-am petrecut la munte, dar să știți că acesta este intro-ul nostru pentru că ne-am gândit foarte târziu să facem acest vlog. Spor la vizionare și nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Tocmai ce am fost pe curte, am ajuns într-adevăr cam târziu astăzi și suntem la Predeal. Acum suntem în restaurantul Dragului, e un hotel cu tot restaurant. Noi nu suntem cazați aici, ne-am comandat de mâncare, am comandat băuturile și așteptăm să vină. Mi-au venit ciorbițele de puia la grec, dar ea trebuie să mănânce și ea, doar că mâncărica el să vină puțin mai târziu pentru că ea și-a comandat șnițel și cu cartofiori, nu? Da. Așa la copii le-am împărțit o ciorbică pentru că întotdeauna rămâne jumătate de bol, așa că iau mereu câte una și împart în două. Așa că asta avem poftă. Cam asta este viul din bucătărie. Nu e cine știe ce. Merge. Bună dimineața! Este ora 10. Și cineva încă doarme. Salutor! Stai așa! Da? Ce așteptăm noi acum? Ce așteptăm noi acum? Gustare. Gustare? Da, micul dejun. Micul dejun? Mami încă doarme. Mami, trezește-te. Haide, e dimineață. Mami, haide. Mami, haide să ne trezim. Mami, mami, Ușor, stai. mami. Poftim. Cafeaua. Poftim cafeaua că ți-am făcut. Poftim. Mulțumesc, mami. Să pun aici. Cine s-a trezit? Bună, mami. Viața, mami. Vai, ce bine să ai cafea. Da? Ia să-mi faci și mie mai des cafea. A venit și micul dejun. Bună dimineața! Așa, e. Deci ce frumos a venit micul dejun. Eu vreau un neurțel, mami. Iaurțel? Uite, mănânci unul. Uitați-vă ce mic dejun frumos. Trebuie să menționez că noi suntem la un apartament. Deci asta este un apartament și cam așa am fost serviți cu un micul dejun. Iaurțele, ceaiuri, ne-au sunat și ne-au întrebat cam ce vrem să mâncăm, nu? Și câte ceaiuri vrem. Foarte frumos. Recomand din suflet Casa Montana. Wow, ce iaurt! Vă fac puțin turul apartamentului să vedeți despre ce este vorba. Aici este bucătăria, acolo este un dormitor, arată cam așa. Mami, am făcut patru singuri. Bravo, mami! Și mai avem aici încă un dormitor. Și acum ne vom pregăti să mergem la Săniuș. Mergem la zăpadă. Am terminat și noi de mâncat, ne pregătim să mergem la Săniuș. Da, trebuie să mergem să strângem și noi masa. Cam așa arată masa după ce am terminat. O să bem puțin ceai. Da.
Ce faci, Selin? Te speli? Te speli pe mânuțe? Tocmai îmi testez acum lavalierele sau microfoanele, nu știu ce sunt astea. Și suntem gata de plecare la pârtie. Nu știu ce mi-a ieșit în frunte aici, dar mă și mănâncă. Copiii sunt gata, Cristi e gata, Daria este gata, Jacqueline este gata. Mergem la pârtie. Zici tu ceva, Cristi? Vă pup! Ne vedem de pe pârtie! Da. Cum am spus mai devreme, testez lavalierele mele. Și voiam să vă spun că suntem în mașină, ne pregătim să mergem la pârtie. Ideea este că nu mai avem baterie la ele și trebuie să lăsăm la încărcat. Dacă e, o să filmăm normal astăzi, fără lavaliere. Am ajuns la pârtie. Asta e pârtia, asta mică. Vreau să vă dau cu snowboard. Selin plânge ca de obicei. Haideți, haideți să mergem. Hai să luăm schiul. Selin! Haideți! Cam asta e priveliștea. Uitați ce frumos e, s-a topit puțin zăpada pe aici pe jos, dar nu ne interesează aici, ne interesează sus pe munte. Copiii mei frumoși. Ce vă mănânc inimioarele? A fost mami. Ușor. Cum urcăm? Mergem la telescaun. Mergem spre casa de bilete. Jacqueline? E pârtia? Da. Da, mă. Vino cu a. Da, mă, cade mult. S-a legat Selin pe curvă. Selin, ce faci? Îți place? De ce să-i dăm mânușile jos? Da. Eu mă ia cu gheațele. Pasă. Cum vi s-a părut? Super tare. Super. Super mega extra tare. Da. Acum mergem înapoi la mașină. Deoarece aici nu e nicio pârtie mică. Să nu mai pârtii de-astea mari, așa, care se dai cu schiurile, cu snowboard-ul, și mergem la pârtia mică, unde acolo se pot da fetele cu săniuța. Și sunt mai mulți copii acolo. Am ajuns pe pârtie. Este destul de cald. Bate soarele.
Dar e ok, foarte bine. Uitați, fetele, uitați-o pe Shanti. Vin să iau Sania. Nici nu era să cad. Ce faci? Stau, mă uit la copii cum se joacă. Jacqueline! Ia să vedem, ia, cum te dai, ia! De acolo te dai, de acolo de sus? Hai să te dai cu Sally, stai așa. Opa! Ia, dă și nu Sally să se dea până. Hai. Hai. Nu așa! Nu așa, nu pe burtă! Hai, ține. Așa, așa! Hai, Cilin! Pa! Bravo, Mari! Bravo! Ia ăla, ia ăla! A plecat fără... Ieși, Mami! Dar cum se numește la roșu? Asta roșu, cum se numește? Scrieți voi în comentarii cum se numește pe noi. Hai că s-a dus Daria după el. Și a plecat. Jacqueline a plecat fără la roșu. Urcă-te, hai! Nu pe burtă! Ce frumos, nu? E bine că nu este aglomerat. Să intrăm unii în alții. Este foarte ok, foarte bine. Deja suntem de o oră și ceva, cred că avem aici pe curtie. Fetele s-au dat în continuu, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos. Fără pauză. Noi am obosit. Ne-am dat și noi de câteva ori, op. Și ne-a luat mare foame acum. O să mergem să mâncăm ceva după. Hai să mergem acum, că mai pot de foame. Mergem acum? Da, mi-e foame. Îmi curg mucii. Mergem acum. Și după ce mâncăm, mergem spre casă, înapoi. Gata vacanța. Revenim. Ne-am oprit și noi aici să mâncăm, am găsit ciorbă în pâine, ciorbă de fasole în pâinică și vrem să mâncăm. Ce căutai tu de Căutam de ieri și m-am oprit să fumez o țigară. Copiii sunt înăuntru pentru că e frig afară. Și acum am descoperit că mai e o pârtie mai mare aici. Și cred că după ce mâncăm ne dăm și noi pe pârtia asta și plecăm acasă, gata. Am fost și am scos și câteva poze. Haideți să vă arătăm ce poze am scos. Am scos și magneți. Deci hai să începem cu magneții. Magneții arată cam așa. Și pozele arată cam așa. Hai să vedeți ce poză frumoase am făcut lui Sally. De fapt nu noi, fotograful. Una așa cu ele.
Deci am făcut eu poză și a făcut și el poză cu aparatul lui și acum Am făcut o comparație. făceam o comparație, gen care să vede mai bine, că zicea că telefonul meu se vede mai bine decât aparatul lui. Da, și ne-a convins. De fapt se vedea cam la fel, adică nu era mare diferență. Da. Da. Vă pupăm. Să știți că noi ne-am oprit să mâncăm, după cum am spus mai devreme, și am găsit, cum am zis, ciorbă în pâine. Am și comandat și sperăm să vină mâncărica, vă arătăm ce ne-am comandat. Am comandat la fel de un meniu crispy cu cartofi și cedat. Și... cam asta e. Să știți că suntem foarte obosiți. Nu știu, mă obosește foarte tare pârtia. Mâncăm, în sfârșit, mi-era foame. Stai așa să ne împărtăm, mamă, da? Și gata, am terminat aici. Opa. Și am terminat, mergem acum spre mașină. Să mergem spre casă. Selin plânge, ca de obicei. Gata, suntem obosiți, mergem acasă, nu mai putem. Da. Seli plânge pentru că e frig la mânuță, dar nu vrea mânușile ei, vrea mânușile lui Kitty. Hai să vă ia mamicica de aici. Bineînțeles, ca de obicei, trebuie să ne oprim să cumpărăm câte ceva. Ce vreți? Vreți de asta? Ne-am dat, a fost o experiență plăcută. Ia mânușa mea, ia. Ia, o vrei și pasta? Ia și mânușa cealaltă. Ia, trage tu. Am luat ciocolată caldă. Cheers! Vreau să stau gustul bine. Vă dă mami de aici. Frige acum, stai așa. Seara, până la urma urmei, s-a făcut noapte, s-a făcut seară de fapt. O să vă arăt așa un pic cum e afară. Ne-am pregătit, am plecat și am schimbat și fetele pentru că erau foarte ude. Ele nu s-au dat ca toți copiii pe părtie, s-au dat în toate felurile posibile, dar ați văzut, bineînțeles, pe vlog. Voiam să vă spunem că de astăzi o să încercăm să facem vloguri în fiecare zi, cu toate activitățile pe care le facem. Nu în fiecare zi facem activități, trebuie să fim sinceri. Mai avem și zile plictisitoare, mai multe zile plictisitoare decât cele cu activități, pentru că mai și muncim. Și cam asta ar fi. Acesta a fost vlogul, vă pupăm și ne vedem la următorul vlog.